ați venit la un nou vlog. Eu sunt Daniel Tudor. Dacă sunteți în drum spre Ranca și treceți prin Costești, ar trebui să vă opriți și aici să vizitați peștera Liliecilor. Așa că haideți să-l vedem pe Batman în Gotham City. Gotham City. Da, e. Ăla naripatul din Gotham City. Păi și nu mergem, frate. Am pe aici.